Eu o să vă vorbesc despre invitații și anume ce reprezintă acestea. Ele sunt, în primul rând, prezentarea cuplului, adică atunci când mergi și dai o invitație unei persoane și o inviți la nuntă, el face cunoștință prima oară cu ce se va întâmpla de fapt. Nașii, numele mirilor, bine, dacă nu-i cunoaștem doar pe unul dintre ei, locația și așa mai departe. Astfel, dacă vorbim despre o prezentare a cuplului, depinde foarte mult stilul, culoarea, dar și textul și, normal, acum tendințele sunt să pună fotografii. Aici puteți vedea felicitări, mostre, eu mi le-am adus, că fără ele, așa mă simt mai puternică să vorbesc și să vă arăt, puteți să puneți fotografia cuplului. Pe de altă parte, invitația reprezintă o garanție a faptului că persoana dată în cauză va veni la nuntă. Adică dacă tu îi dai o felicitare, o invitație mai deosebită, mai frumoasă, el din start își face impresie despre ce fel de nuntă va fi sau, ok, uite ce invitație frumoasă mi-a dat, merită să merg la această nuntă. Bine, că normal că depinde și de cuplu și de multe, multe alte chestii. Cum ne alegem noi invitațiile? Invitațiile se pot alege în conformitate cu stilul nunții. Dacă, de exemplu, vreți să faceți nunta la Sala de Aur, veți avea o rochie care are nuanțe aurii, coafură, machiajul la fel, puteți alege și această invitație, de exemplu, care este în această culoare. Dar, bine, nu mă refer doar la culoare. Sunt în concordanță cu agențiile de nunți, puteți să vă pregătiți și altfel de stiluri ale nunții. De exemplu, fluturaș. Toată lumea pe invitație să fie fluturaș. Pe plicurile de nuntă, care sunt nominale și unde se pun banii interior, pot fi fluturași. În sală să aveți fluturi care zboară și după aia aterizează nu știu unde. Da. Bubrude, tot ce vezi. Chiar și, de exemplu, cravata, rochile domnișoarelor de onoare, să fie tot în același stil. Deci asta este foarte important dacă aveți un stil. Dacă nu, atunci mergeți și alegeți doar formatul invitației și textul și așa mai departe. Textul este iarăși foarte important. La noi, de obicei, se pune foarte, foarte mult text în felicitări. Compania Davidson Rose are acest format de felicitări. Însă ne-am ciocnit anume cu faptul că lumea scrie foarte mult și nu încape. Scrisul este foarte mărunt. Și atunci noi am făcut alt fel de format. Deci orice fel de, oricare invitație poate fi în alt format. 15x15. Și ceva nou, ceva deosebit care vă putem oferi anume noi, este faptul că felicitările sunt tridimensionale. Adică omul, una e ce vede pe exterior, dar când o deschide are o altă surpriză. Le vede porumbei, pahare, verighete, tot ce vreți în interior. Am început să spun despre text. Textul este mesajul, adică mesajul care trebuie să ajungă, de fapt, la consumatorul final. Cine, ce, unde, când. Cine, mirii. unde, sala. Înainte de a intra de a începe această conferință, noi am discutat cu niște fete afară și m-am întrebat când să dăm noi, cât timp înainte să facem invitațiile și să le dăm la oameni. Asta este, în primul rând, părerea mea este cu o lună, două înainte de eveniment. Dacă dai prea devreme, omul poate să uite despre nunta ta. Dacă o dai prea târziu, poate să aibă ceva planificat. Dar este și un alt inconvenient, că în momentul în care faci invitația, trebuie deja să știi numele nașilor, trebuie să știi locația, ora și așa mai departe. Deci trebuie să-ți faci un program prestabilit. De obicei, majoritatea textelor puteți să le găsiți pe internet sau să le alcătuiți voi singuri. Eu optez pentru ultima variantă, pentru că în acel moment puteți să includeți cât mai multe date personale. Adică omul când vine cu textul lui știe că și l-a făcut el singur, ăsta îi place, știe ce vrea. Se optează pentru numele mirilor, care vă invită împreună cu părinții unuia și altuia, împreună cu nașii, acolo, la ora aceea și așa mai departe. Sunt însă și texte care o poveste întreagă sau o poezie sau... Bine, sunt frumoase, dar nu când se exagerează prea mult. Pentru că mesajul este acesta, că să fie ceva scurt, clar, omul să știe unde și când trebuie să vină la nuntă. Despre stil m-am vorbit. Ce vreau să vă mai spun este că sunt
aceste plicuri sau carduri nominale, ele se pun în sală, pe farfurie, adică omul știe unde trebuie să se așeze și la sfârșit pune banii în el. Aceasta este o metodă, majoritatea oamenilor acum își organizează nunta anume în acest fel. De ce? Pentru că s-au plictisit de masa mare cu strigătul banilor. Este ceva îndechit. În plus, banii implic, este ceva mai discret, nu se pune accent atât de mult pe partea materială, dar avantajul este că ai numele pe plic și la sfârșit știi cine și cât a pus. Pentru că dacă sunt plicurile albe, ăsta este din dezavantaj, că nu se strigă numele, banii sunt un plic, respectiv lumea o să pună mai puțin. Ăsta este un argument al părinților când vor să fie cu strigare. Cartea nunții, am aici o carte a botezului, dar presupun că și de ea veți avea nevoie. Este ceva, un album în care invitații vă scriu sugestii, cuvinte de felicitare, pentru că nu toată lumea va avea ocazia să ia microfonul și să vorbească. Pentru că astfel nunta se întinde nu până la 3, dar până la 7 dimineață. Aceasta este și cu o amintire pentru voi și pentru invitați, un moment în care le dai voie să se simtă ei importanți. Pe lângă carte poate fi folosit și un tablou. Noi, de exemplu, la nuntă așa am făcut. Am avut un tablou foarte mare, în mijloc era poza noastră, iar rama era din hârtie pe care lumea scria. Acum stă pe perete și de fiecare dată când intrăm ne amintim chiar de acea zi, acel moment. Ce sfaturi aș putea să vă le dau? Faceți mai multe invitații, pentru că nu se știe în ultimul moment cine și cum vreți să mai invitați, sau cineva neplanificat, sau le-ați pierdut, sau cineva vrea două, sau am și eu. Și în primul rând să vă rămână și vouă, pentru că foarte mulți fac invitații și după aia nu mai e invitația lor care au avut-o ei la nuntă. Nu scrieți, alt sfat, nu e foarte frumos când scrieți numele de mână. Dacă tot textul este printat și sus scrieți stimate familia Galușca, își pierde un pic din stilul felicitării. Puteți să faceți, în momentul în care printați, să fie printat chiar și numele. Asta poate să fie un pic mai scump din un moment câțiva, un leu, doi, trei, pentru fiecare felicitare în plus, însă o personalizează mult mai mult. Sau dacă îmi doriți, eu personal am optat pentru să nu scriu nimic. Eu îi dau felicitarea omului în mână, el știe că e pentru el. V-aș da un sfat să vă faceți felicitările singuri. De ce nu? Am început această afacere de curând, dar nunta a fost ceva mai devreme și am făcut singure felicitările. Nu vreau să vă spun că au fost așa, pentru că au fost de 10 ori mai simple, pentru că le-am făcut doar cu pozele noastre, le-am aranjat, le-am printat, am cumpărat hârtie, le-am tăiat personal. O greșeală pe care am făcut-o, nu am dăruit plic, adică felicitarea era goală și majoritatea ne întrebau și noi nu avem plic, nu avem plic, nu avem plic. Bine, felicitările sunt mai frumoase când se dau un plic. Alt sfat care vi l-aș da este să vă alegeți stilul despre care am vorbit. Dacă e o culoare, cravata, florile, felicitările, plicurile, tot să fie în același stil. Este ceva modern și este chiar ceva care se merită și nu e foarte greu de făcut. Și un ultim sfat, faceți-vă felicitările la Deviță în Rose Gardens.